În conferința de presă a PNL de astăzi, cei din conducerea filialei Giurgiu au ținut să întărească ideea că liberalii nu s-au retras din USL, ci au fost excluși de către socialdemocrați. N-au scăpat de comentarii acide din partea conducerii liberalilor, nici șeful organizației Partidului Socialdemocrat, filiala Giurgiu, Nicolae Bădălău. Liberalii au cerut să termine cu racolarea de primar din rândurile PNL. Pentru mine, plecarea domnilor primari de la Comana și Prundu nu a reprezentat nicio surpriză. Surpriza pentru mine a fost că s-au dus la PSD și nu la Partidul Mișcarea Populară. Pe la ultima delegație permanentă am fost împreună cu dânsul la Comana, am discutat cu amândoi primarii, i-am rugat să vină la delegație. Un primar mi-a spus că nu poate, că se duce la tratament, celălalt avea o problemă tot de familie, mă rog, eu am înțeles, dar la câteva zile s-au dus la Bolintin Vale, la domnul Bădălău. E bine să știți, în acea perioadă, domnul președinte, fiind bolnav, eu am făcut parte din acea comisie de negociere, unde m-am întâlnit cu domnul Bădălău, în momentul când discutam cu dânsul, îl înjura pe barul și spunea, foarte bine, domnul Gavrilă, dați-i puțin bani. În momentul când ieșea la televiziune locale, spunea, a, eu vreau bani mulți pentru cultură, pentru învățământ, pentru școli. Fața reală a domnului Bădălău, care este? O știți cu toții. Nu vreau să pronunț un cuvânt care nu este corect. Minciuni. Având în vedere acuzațiile liberalilor la adresa PSD și a conducerii filialei Giurgiu, așteptăm și reacția socialdemocraților.